The Distinguished Alumni Award recognizes KPU alumni demonstrating excellence in their field, resilience in the face of adversity, as well as significant contributions to the community at the regional, national, or international level. The Distinguished Alumni Award is awarded to Liliane Kazaku. Please. You can face the front there. Stimați telespectatori ai emisiunii Rompost TV, avem deosebită plăcere în premieră absolută să stăm de vorbă cu Liliane Kazaku, notar public în Canada. Liliane s-a mutat în Canada după ce și-a absolvit studiile în drept, master și studii doctorale în drept și jurisprudență în țara sa de origine, Republica Moldova. Aici, în Canada, a obținut o altă diplomă de master și studii juridice aplicate de la Simon Fraser University și a devenit notar public cu 2 birouri situate în Langley și Aldergrove. În ultimii 6 ani, Liliane și afacerea sa a primit multe premii prestigioase la nivel local, provincial și național. Mulțumim mult, Liliane, pentru prezența ta în emisiune. Este plăcerea mea, dar bucuros să fiu aici cu voi. Liliane, pentru cei care nu te cunosc, spune-ne puțin despre începuturile tale în Canada. Da, am venit în Canada cu vreo 15 ani în urmă. Am venit atunci proaspăt căsătorit, doar cu un bebeluș. Fetița noastră avea doar un anișor și nu cunoșteam limba, soția cunoștea și franceză și engleză, dar eu cunoșteam doar franceză, asta am învățat în școală. Și a fost mai interesant la început, fiindcă în primul rând nu cunoșteam limba și am avut nevoie să lucrez în diverse joburi ca să susțin familia în timp ce învățam limba. Și pe urmă am mers înapoi la școală ca să-mi reprofilez și să devin notar public mai târziu. Fiindcă acreditările mele de la facultatea de drept, masteratul și doctoratul n-au fost echivalate ca să pot deveni avocat, sau au trebuit să mă reprofilez și să mă adaptez la situație. A fost greu, a fost ușor, știu, bariera de limbă, dar totuși ai reușit să te faci cunoscut și apreciat pe plan profesional ca notar public și ai primit o mulțime de premii. Ai primit Distinguished Alumni of the Year la Kwantlen University și premiile și recunoașterea continuă Best Immigrant Entrepreneur of BC, Small Business BC în 2017. Care este cheia succesului în business? Cum ai reușit totuși, necunoscând limba, dar fiind focusat profesional și având pregătirea necesară, cerută, să reușești atât de bine, să ai așa un mare succes? Da, mulțumesc. Ați menționat tot la început că începuturile erau grele. În afară de limbă, cred că partea bună care ne-a ajutat la început a fost cunoașterea câtor o familie de prieteni care nu ne cunoșteau, dar i-am contactat așa din senin și au fost o familie foarte crucială la timpul potrivit. Prieteni buni care ne-au îndrumat, ne-au ajutat la primele luni după aterizare. Poate îi cunoașteți, Cornel Ardelean, pastorul. Da, sigur, absolut. Nu-i cunoșteam absolut deloc, dar fiindcă biletul ni s-a schimbat, fiindcă trebuia să aterizăm altundeva și persoanele care erau acolo ca să ne ajute, măcar să ne îndrume cumva, când vii cu un copil de 1 an de zile, deseori e o aventură și vroiam măcar să știm sigur că avem unde dormim prima noapte și familia Ardelean a fost foarte binevoitoare, foarte ospitalieră și așa cum îi cunoaște cam toată comunitatea de români. Și am rămas prieteni buni și acum, chiar dacă suntem mai departe, ei sunt în Chilliwack, noi suntem în Langley, dar ținem legătura și apreciem, știm că la momentul dat ei au fost o familie crucială care ne-au ajutat să ne
adaptăm pentru primele luni și poate și primii ani. Și pentru că vorbim de adaptare, cum te-ai reinventat profesional în timpul pandemiei? Acum toată lumea încearcă să intre în normal, dar a fost o perioadă de câteva luni foarte, foarte grea în care lumea nu s-a putut duce la servici, nu s-a putut întâlni cu familia, cu prietenii. Cum ai reușit să navighezi? Te văd la birou, lucrezi. Da, sunt la birou, avem aici, nu puteți vedea, dar avem un plexiglas ca să-i ținem pe clienți să fie safe și să aibă, cum zice canadianul, peace of mind, să aibă înțelegerea că cu toate că tranzacțiile de real estate sau testamente sau procuri sunt necesare, sunt urgente și fiecare persoană are nevoie urgent de ele, încercăm să le prezentăm aceste servicii, să prestăm aceste servicii într-un mod safe și să fie ca persoanele să se simtă bine și să știe că nu riscă nimic. Dar ați întrebat cum ne-am adaptat. În primul rând, guvernul a dat o listă la business-urile care sunt esențiale și noi am fost în lista aia și unii notari au reacționat diferit, care erau împotrivă, nu neapărat că toți erau de acord că sunt esențiale sau nu. Noi ne-am adaptat să putem să continuăm serviciile, fiindcă știam că clienții au nevoie de aceste servicii și poate încă mai mult în timp de pandemie, când au nevoie de ipoteci, testamente, procuri, care sunt foarte importante, poate și mai importante când se pierd joburi și nu poți să te duci înapoi la serviciu, ai nevoie să refinanțezi casa și așa mai departe. Sau noi am avut, poate și răspunsul acesta se combină frumos cu, ați spus care e cheia succesului, cam totdeauna am vrut ca să merg pe calea excelenței, totdeauna să încerc, fiindcă am făcut ceva sport când am fost mai tânăr, sau ca și atleți, totdeauna vrei disciplină și vrei să faci lucrurile cât mai bine și să lucrezi chiar la calitățile tale ca persoană, ca business owner, ca notar și niciodată să nu te mulțumești cu lucrurile care au fost și totdeauna să încerci să faci lucrurile mai bune și mai bune. Sau astea două calități m-au ajutat și pe timpul pandemiei și în timp de 6 ani de când am început această afacere. Soția a fost cea care a fost lângă mine totdeauna și când a fost mai greu și când a fost mai bine, care, cum zicem noi, ai nevoie de un mentor și în viață și în business. În cazul meu a fost mai mult familia. Până când m-am căsătorit era familia părinții mei și după aceea a fost soția mea și acum deja și copiii mei. Și succesul de familie sau de business, într-un fel, se datorează lucrului în echipă, așa să-i spunem, fiindcă nu poți să obții un succes în carieră sau chiar și în familie dacă nu lucrezi împreună. Și cred că, într-un fel, familia a fost cea care cheia succesul, într-un fel, ca să punem nu a business-ului, dar ca și familie, a fost, până la urmă, părinții mei la început, care m-au ajutat tatăl meu este profesor de educație fizică și de la el am învățat disciplină și așa mai departe. Și mama mea este bibliotecară la școala din sat, care mi-a dezvoltat dragostea de carte și de, cum spune, self-improvement. Povesteai de sport. Ce sport îți place cel mai mult? Tatăl tău a fost profesor de sport. Unde este sufletul tău? Ce sport preferat ai? Îmi place sportul din mai multe puncte de vedere. Când un copil face sport în copilărie și chiar mai târziu, sunt niște calități care nimic altceva nu le poate dezvolta, ca lucru în echipă sau sacrificiu sau faptul că înțelegi că trebuie să lucrezi din greu ca să obții ceva. Și cu toate că am jucat fotbal la juniori și eram într-o echipă care era în top 3 din țară și am fost selectat în unul dintre 25 de copii
din toată țara, dintre copii de la țară, care am făcut, s-au făcut o selectare, s-au trimis scrisori în toate satele Moldovei și a fost o selecție, mii și mii de copii au venit din toate satele și am fost selectat în cei 25 sau 23 de copii. Și după asta am jucat până când încep să ai accidente și înțelegi că cariera, nu știu, poate dacă ești în Italia sau în alte țări care ai o posibilitate mai mare, dar am început de vreme când tatăl meu mi-a zis ok, înțeleg că ai pasiunea asta și vrei să continui după pașii mei, dar ar fi bine să ai și o profesie și cred că asta a fost unul dintre top sfaturile înțelepte care le-am luat de la tatăl meu. Cu toate că el, fiindcă el era profesor de educație fizică, eram în sala sportivă aproape non-stop și pot juca toate jocurile de basket, de volei, fotbal și îmi plac toate, mai ales cele care se joacă în echipă din cauza anume lucrurile care poți să le înveți. Dar tatăl meu cu echipa de la țară, dintr-un sătuc mic, i-a dus de câteva ori, de 3-4 ori, i-a dus până la locul 3-4 pe țară, în volei, basket. Reziliența, într-un fel, am învățat-o din faptul că am înțeles că nu contează dacă vii dintr-un sat mic sau dintr-un oraș mare sau dintr-o familie bogată sau nu. Ce-au pus părinții în tine ca investiție, care într-un fel cresc și se dezvoltă în laturile, poate și premiile de business care le-am luat, într-un fel e faptul că rezilient lucrezi ca să devii mai bun, să servești clienții cât mai bine și să-ți faci tu partea ta ca persoană și ca business owner. E clar că o să fie probleme, fiindcă tranzacțiile totdeauna au probleme, dar când țintești spre 10, chiar și când nu obții 10, ajungi la 9 sau 8, care într-un fel aproape de ținta de ideal care am vrea să fie. Ai continuat tradiția moștenită de la tatăl tău de a-ți îndruma copilașii spre sport. Copiii au făcut diferite sporturi la început și pe urmă cam gimnastica a fost cea care sau cam toți copiii, chiar și băiatul mai mic. Le place gimnastica, le place alergările, săriturile și așa mai departe. Și la Langley Gymnastics, care e la Langley Event Center, am avut chiar și oportunitatea profesorul să fie român. Fata cea mai mică a noastră, anul acesta a intrat în echipa reprezentativă. Felicitări! Se bucură și ea de succesele ei și noi de a ei, dar asta e într-un fel dragostea de sport, cred că s-o transmis și la următoarea generație. Da, și se va transmite mai departe. Notarul public, alergător de cursă lungă, premiile obținute, reziliența de care vorbeai, pasiunea pentru meserie. Cred că sunt de acord. E ca și nu-i neapărat vrei să alergi repede și să ai terminat și ai obținut. Eu sunt creștin și viața mea creștină tot este bazată pe alergarea aceasta, că premiul la sfârșit. Nu contează cum ai început viața, nu contează, dar contează ca să o duci până la capăt cu bine și să fii o persoană de caracter, să fie o persoană care prietenii să se bazeze pe tine, dacă ai spus da, să fie da, nu să fie nu. Principiile creștine care noi românii nu contează la ce biserică te duci sau la ce ai, dar în suflet noi ca români suntem suntem mai sufletiști și avem ceva credință de ceva mai mult despre ce este în jurul nostru și faptul acesta m-a ajutat și pe mine și alergarea asta zi de zi. Nu înseamnă că mi-am sfârșit alergarea, sau nu înseamnă că premiile astea care le vedeți acolo contează sau ceva. Asta doar arată într-un fel reziliența la moment, dar eu cred că și fiecare profesionist și ca și fiecare persoană care ori imigrant, ori în România, ori în țară, viața e toată o alergare. So, dacă o privim ca o alergare ca și un maraton, atunci trebuie într-un fel, să-ți faci o strategie. Cum poți să mergi prin viață ca
nu contează că ai alergat cel mai bine din toți cei alergători pe prima 5 km sau 3 km. E important ca să faci o alergare bună și să ajungi la finish și La destinație, la da. destinație și să zici bine, cred că mi-am sfârșit alergarea și am obținut ceea ce am fost chemat să fac. Există un moment sau o conjunctură care a marcat succesul tău profesional în Canada? Uitându-mă în urmă, cred că obstacolele au fost cele care m-au făcut să cum zice canadianul, push harder, ca să lucrezi mai din greu, ca să devii și mai bun, să citești mai mult, să devii profesionist în ceea ce faci și ca persoană. Când ai trecut prin greu, poți să-l înțelegi și pe cel care trece prin greu și poți să înțelegi emigrație care vin, fiindcă am trecut și mai, cu toate că zicem că ne-am adaptat, dar oricum, jumătate din viață ne-am trăit-o în Europa și cu toate că ne-am adaptat, dar cei care vin noi putem să înțelegem prin ce trec și putem să fim ajutor sau ca sfat sau acum faptul că dezvolt business-ul ca și consultant de imigrări. Am pasiune pentru drept și ceea ce am făcut în țară. Mulți dintre români mă consultă cu privire la imigrări și am hotărât să-mi extind puțin în afară să facem testamente, real estate, ce face un notar sau procuri. Am decis să ne extindem puțin și să ajutăm și din punct de vedere a imigrărilor, locuri de muncă, temporar și așa mai departe. Este bine de știut că oferi și acest serviciu de consultanță pentru cei care doresc să vină din România să lucreze temporar în Canada sau să afle măcar dacă se califică sau nu. Te tragi deloc din Republica Moldova. Care este mâncarea ta preferată? Plăcintele moldovenești. Am adus un prieten acasă odată și mămica mea a făcut plăcinte moldovenești cu zeamă de pui cu tăiței. Super! Și el a mâncat plăcinte, dar nu știa dacă să ceară mai multă supă sau zeamă sau plăcinte. Dar copiii noștri foarte mult le place mămăliga cu pește și cu brânză de burduf sau brânză de oi. Da. Aici e feta cheese. Dar și lor, când avem pește, zice, unde-i mămăliga? Ei nu mănâncă pește dacă nu este mămăligă. Măcar așa am ținut ceva din tradiția românească. Deseori am clienți care sunt din diferite țări europene și întreb, do you still speak it? And they say, no, just eat it. Și am în vedere că ce-o păstra, deseori mâncarea e cea care, dacă mai pierzi unele din tradiții, dar mâncarea din tradiția românească sau alte țări de unde vin emigranții, cel puțin țin tradiția aia de mâncare națională. Ce carte recomanzi pentru că îți place să citești? Da. Una care a fost prima din Canada care m-a fascinat și ce interesant că ieri am găsit-o iarăși și am procurat încă o copie. Se numește Outliers. Outliers de Malcolm Gladwell. Poate fi o carte profesională de căpătâi pentru cei interesați. Carte de profesională, de căpătâi, așa să-i spunem, dar și pentru o persoană care încearcă, poate un tânăr sau un tânăr specialist care vrea să vadă ce anume face ca o persoană sau un business să fie excelent. Aș vrea să nu te rețin prea mult, pentru că știu că ești în timpul programului, în pauza ta de masă. Mulțumim pentru disponibilitate. Dacă ai un mesaj, Lilian, pe care dorești să-l adresezi românilor care se uită la emisiune, acum în timpul pandemiei sau nu neapărat legat de COVID, care crezi tu că îi va ajuta să-ți urmeze pașii, să aibă succes, să nu renunțe atunci când eșecurile li se întâmplă în viața de zi cu zi. Pentru că motivul acestui interviu este și faptul de a arăta românilor din comunitate și celor care sunt la început, care au imigrat de curând,
că este posibil să ai succes în Canada, că e posibil să fii recunoscut, chiar dacă nu știi limba, dar ești focusat și pregătit profesional. Cineva a spus odată că dacă vrei să mergi repede, trebuie să mergi singur. Dacă vrei să ajungi departe, trebuie să mergi împreună cu cineva. Și cred că sfatul meu e ca să nu ne fie frică să cerem ajutor sau să ai prieteni împrejur sau familie sau când ești singur, poate că o să obții succese pe scurt timp sau cum ați făcut paralela cu alergarea. Dar dacă vrei o alergare pe timp lung și ca să ajungi ca un maraton, atunci ai nevoie să fii înconjurat de prieteni, de familie. Lilian's company keeps growing every year, and since its inception, he has been nominated and awarded with several prestigious local, provincial, and national awards. He's a winner of the 2017 Best Immigrant Entrepreneur of BC Award by Small Business BC, the winner of the 2016 Under 40 Business Person of the Year by the Langley Chamber of Commerce, and was shortlisted for Cloverdale Business Excellence Awards Bill Reid Memorial Business Person of the Year. Lilian was also awarded the Entrepreneur of the Year by the Langley Chamber of Commerce, and he was listed among the top 50 finalists for the Royal Bank Top 25 Canadian Immigrant Awards. Eu ca și notar și ca și persoană, ca și român, sunt aici, nu ne-au apărat că totdeauna vin persoane la mine doar cu probleme legale. Deseori știu că nu fac chestia aia sau ceva legal care nu are nimic cu notariatul, dar se adresează la mine, încerc să le dau un sfat, încerc să-i îndrumez, poate să le fac o recomandare la un avocat sau alt profesionist care poate să-i ajute, dar e bine să ai pe cineva, cum zice, in your court, în cornerul tău, ca și la box. E bine să ai cineva în colțul tău, că atunci când ai nevoie să te ghideze, să te ajute și să poți să treci prin viață mai ușor cu cei de aproape. Mulțumesc mult, Lilian, pentru interviul acordat. Ești deschis cu sfaturi și cu ajutor pentru cei care sunt la început în Canada și își caută o direcție sau un exemplu. Dacă este nevoie ca să dau un sfat, niciodată n-am spus nu și sunt aici ca să ajut cu un sfat sau o recomandare sau ce este nevoie pentru oricine din comunitatea noastră.